Salma Abu Hagiar din nou la generația următoare. Cu neidentificatul nostru drag, pentru că parcă abia acum l-am descoperit, pe Bogdan, dar și pe Iulia Lumânare, Adrian Titien, dar un puști ne-a zăpăcit definitiv. În prima fază nici nu știi, e puști, e puștoică. Și am dat cu creioane peste. De ce creioane sunt astea, mami, de se văd așa frumos? Păi sunt creioane acuarelabile. Ce sunt alea? Nu știu, mi-a dat tata din Carrefour. Cum spuneam, un perfect film politically corect. Poate să intre și la Oscar. Tu, Crina, eu înțeleg că asta e casa în care stă maică-ta. Dacă îți stau eu aici, mă ocup eu de ea, da? Nu despre casa e vorba. De confortul ăsta mic, nu? De confortul ăsta mic mă ocup eu.